Bună ziua, dragii mei! Eu sunt Stella Ivan, bine ați venit din nou pe canalul meu. Astăzi nu voi face o prăjitură, nu voi face un desert. O să fac, să zic, un amestec între tobă și răcituri. De ce zic asta? Pentru că fac numai din urechi. Nu pun alt fel de carne decât urechi. Așa că nu o să fie o tobă, pentru că în tobă mai punem și carne, mai punem și șorici și organe. Eu aici nu pun decât urechi. Pun foarte puțină zeamă, deci nici nu pot să spun că sunt răcituri, pentru că nu au foarte multă zeamă. Așa că va fi un amestec între tobă și răcituri. Să vedem ce o să iasă. N-am făcut niciodată până acum, vreau să văd dacă sunt bune și cum îmi vor ieși. Dragii mei, încă o dată vă rog, ca de obicei, să nu uitați să dați like, să faceți comentarii, să distribuiți acest video și să vă abonați cei care nu v-ați abonat până acum. Haideți acum cu mine să vedem despre ce este vorba, ce îmi trebuie pentru a face aceste răcituri tobă, nu știu cum să le numesc, și să vedem ce o să iasă. Haideți cu mine. Acestea sunt ingredientele. Eu aici am 4 urechi pe care le-am pârlit bine, le-am curățat, le-am spălat bine. O să le mai tai pe jumătate pentru că sunt foarte mari. O să le mai tai foarte mari. Sunt destul de mari și o să le mai tai pe jumătate. Eu când fierb carnea pentru tobă sau pentru răcituri, nu pun niciodată legume. Nu-mi place gustul acela de legume când fac răcituri. Așa că nu o să pun legume, o să pun decât foi de dafin, piper și sare. Aici am în jur de 30 de grame de sare, la 3 litri și jumătate de apă puși în oală, unde o să pun să fiarbă urechile. Așa că am 4 urechi, foi de dafin, piper, 30 de grame de sare și 3 litri și jumătate, cum am spus, de apă. O să le tai pe jumătate și o să le pun la fiert cu toate aceste ingrediente. Voi spuma atunci când va fi cazul, după care le voi lăsa la fiert, cum am spus, în jur de 2 ore jumate, 3 ore. Dragii mei, aici este oala cu apă, am mai pus o jumătate de litru, deci în total am 4 litri de apă, mi s-a părut un pic cam puțin, 3 litri jumate. Am tăiat urechile pe jumătate, le voi pune în oală. Am zis să fie destulă apă, să aibă unde să fiarbă, pentru că va trebui să fiarbă 2 ore și jumătate, 3 ore, apa se va evapora. Și așa că mai bine să fie apă mai multă decât să nu fie de ajuns. Voi lăsa să fiarbă, pun și sarea. După cum ați văzut, am pus urechile și sarea. Voi lăsa să fiarbă, să dea în fiert, ca să pot să spumez tot ce iese la suprafață. Când va fi curat, voi pune și piperul și foile de dafin. Deocamdată le las să fiarbă, așa că noi ne vedem în câteva momente. După cum vedeți, a început să facă spumă. Eu am o strecurătoare din aceasta mică de plastic și cu asta spumez de obicei. Așa. Deocamdată las așa, pentru că va trebui să mai spumez, nu s-a terminat aici. Dar în felul acesta spumez eu când am de spumat ceva, cu strecurătoare. Cu siguranță o să mai spumez de 2-3 ori până când va rămâne toată zeama curată. Așa că o să mai spumez, o să pun foile de dafin și piperul, după care voi lăsa să fiarbă în jur de 2 ore jumate, cum am spus, 3 ore, iar noi ne vedem când vor fi gata fierte urechile pentru această tobă. Ne vedem în câteva momente pentru voi. Între timp am pus foile de dafin și piperul, am lăsat să se gătească în jur de 3 ore și acum, astea sunt urechile, s-au fiert. O să tai partea aceasta de grăsime pentru că e prea grasă. O să o dau pe jumătate, iar aici am tava în care am pus o folie de plastic alimentar. O să o pun deoparte, am tăiat jumătățile pe jumătate din nou și o să le pun în tavă. În felul acesta. Așa.
să pun foarte, foarte puțină zeamă din zeama în care au fiert urechile, foarte puțină. Și o să continui cu tăiatul urechilor. Așa arată. O să mai pun puțină zeamă. Asta este tot. Nu se vede prea bine zeama, deci nu acoperă carnea, nu este acoperită de zeamă. Voi pune o altă folie pe deasupra, în felul acesta. Iar acum voi veni cu o contragreutate. Și anume o altă tavă în care am pus 2 pachete de sare, să fie cât mai grea. O să pun pe deasupra. În felul acesta. Asta este tot, este destul de grea. O să o bag la frigider până mâine dimineață, iar mâine dimineață o să o tai și vă fac prezentarea finală. Deocamdată, asta a fost tot. Nu este foarte greu, timpii de așteptare într-adevăr sunt cam mari, dar dacă vrem să mâncăm ceva bun, așteptăm. Așa că acum o să o duc la frigider, iar noi ne vedem pentru voi în câteva momente. Pentru mine, mâine dimineață. Dragii mei, eu am terminat toba. O să-i spun tobă, nu sunt răcituri. Răcituri la mine se mai numesc și piftii, deci nu sunt răcituri. O să o numesc tobă. Am terminat toba, am scos-o din frigider, după cum se vede, am ținut-o toată noaptea în frigider cu o greutate deasupra. A ieșit în felul acesta. Așa arată. Este nemaipomenit de bună. Nemaipomenit. Uitați-vă și voi ce minunăție. Am făcut, după cum știți, doar din urechi de porc. Nu am pus alt tip de carne, doar din urechi de porc. O sursă foarte bună de colagen și un gust nemaipomenit. Dragii mei, încă o rețetă care merită încercat. Încă o rețetă dusă la bun sfârșit. Dragii mei, am terminat toba, o să-i spun tobă cum v-am zis. Ce pot să vă spun? Este extraordinară. N-am făcut niciodată până acum, este nemaipomenit de bună. De fiecare dată am făcut carne, cu organe, cu urechi, cu șorici, dar doar urechi n-am făcut niciodată. Este nemaipomenit de bună, vă recomand. Această rețetă este ușor de făcut, ați văzut și voi, nu-ți trebuie decât să cureți niște urechi, să le părlești, să le speli foarte bine, să le pui la fiert cu, cum am pus eu, apă, sare, piper și foi de dafin. Dacă vouă vă place să puneți și legume la fiert pentru gustul acela de legume, pentru că are un gust deosebit de cum îl are această rețetă care am făcut eu. Doar că mie nu-mi plac legumele, nu-mi place gustul acela de legume și eu nu am pus. Dacă vouă vă place și vreți să faceți această rețetă, puteți să puneți acele legume. Este nemaipomenit. Foarte bună, foarte ușor de făcut și foarte economică. Nu costă foarte mult să facem această rețetă. Dragii mei, nu uitați să dați like dacă v-a plăcut, nu uitați să vă abonați la acest canal, nu uitați să faceți comentarii, toate aceste gesturi ale voastre pe mine mă ajută foarte, foarte mult. Așa că, pentru astăzi, nu pot decât să vă urez o zi minunată în continuare, sper să ne vedem cât mai curând posibil și până data viitoare, ca de obicei, rămas buni!